Bună dimineața! Începem un vlog de duminică. Așa, băgăm un pic de aer optimist. M-am așezat să-mi fac așa niște exerciții. Am pornit televizorul pe ceva muzică de pe YouTube, pentru că oricât de mult vreau să fiu la curent cu ceea ce se întâmplă acum cu Ucraina și cu toată situația asta, nu știu, un pic it is too much, adică ok, am înțeles, suntem cred că toți conștienți de ce ne se întâmplă, unii mai mulți, alții mai puțin, pentru că am văzut niște comentarii la niște postări care mi s-au părut cel puțin penibile, adică oameni care au zis de genul de ce îi ajutăm acum pe ăștia, ce noi nu avem problemele noastre în țară, să ne ajutăm oamenii noștri, nu să îi ajutăm pe ăștia care oricum nu sunt ai noștri și la ce ne folosești. Deci am auzit tot felul de... Adică am citit tot felul de aberații și de oameni care se susțin în ideea asta. Da, uite, vezi cum s-au mobilizat românii pentru alții, dar pentru noi nu. Se fac și pentru noi o grămadă de chestii, promesc că nu vă uitați. Că în rest urmăriți știrile cu Prodanca și cu mai știu eu cine, cu clasa noastră politică, care e un fel de garbage, știi? Da, hai să vă arăt. Mi-am luat niște chestii foarte recent. Le-am luat de la Lidl, niște chestii cu care chipurile să mai fac mișcare acasă. Nu m-am uitat însă, spre rușinea mea, light to medium. Deci astea roșii sunt cele cu care se lucrează ușor. Astea albastru sunt cele cu care se lucrează greu. Am uitat eu pe aici cam ce exerciții se pot face cu astea. Zice efectiv full body workout. Da. Astea bănuiesc că sunt pentru brațe. Hai să încercăm cu astea. Deci astea bănuiesc că sunt de astea cu care se face extensii. Da. O să dau televizorul mai încet pentru că dacă o să-mi interfereze muzica cu ce vorbesc eu, mă trezesc că mai banează YouTube-ul pentru că folosesc muzică fără copyright. Și aici pe fundal cântă Madonna cu ăsta, cum îl cheamă, cu Maluma. Da. Ați văzut că vine Maluma în România în aprilie, oare? Da, deci asta este cel ușor și da, chiar este ușor de lucrat cu el. Nu-mi dau seama acum ce alte exerciții se pot face. Încercam să mă uit pe aici să văd dacă... Bă, dar n-ar da și niște exemple. Asta, cred că avem o cărticică. Hai că găsim o cărticică. Despre ce e vorba. Da, nu am ce să vă zic. N-am avut deloc o stare bună zilele astea. Nu neapărat numai de la faza asta cu războiul și așa, pentru că cred că venim toți, nu mai eu, cred că venim toți încărcați din ultima perioadă, odată COVID, după aia problemele care sunt și în țara noastră, că știi cum e, ne uităm la ăștia săracii că au, hai că am scos și astea. Ne uităm la ăștia că au război, dar le avem și noi pe ale noastre. A, uite că aici am... Ia uitați, stați așa. Aici sunt exemple de exerciții foarte mișto. Și mai tare că sunt și exemple. Da, mamă, și ce miroase plastic astea? Bine, aceeași vrea și eu să miroasă. Da, adică avem și noi problemele noastre, le aveam dinainte de COVID, aveam foarte multe probleme, așa că... am să vă explic de ce îmi stă părul atât de explodat. Imediat vă spun și asta. Uite, uite că sunt exerciții. Avem exerciții. Yes. Avem aici. Și pagina de exerciții. Am văzut o chestie interesantă. Dar vreau să mă uit la astea mici. Uite că poți să pui gen la spate chestia asta și să tragi așa. Să-ți probabil un pic și pentru mușchii spatelui, dar văd că lucrează și mai umerilor și chiar un pic
Tricep și un pic acolo, lucrează din fiecare, e bun. Deci, hai să vă zic cum mi-am făcut părul. Cu această cordeluță, ea este responsabil pentru acest păr mega creț și mega rezistent. Am mai făcut o probă și altă dată și ține foarte mult. Ideea este că nu o să stea așa creț acum la prima oră. El încet, încet o să se desfacă. Tot îl dau cu creme de coafare, ca să nu-mi rup firele acum, mai ales cât sunt crețe. Și cum se face? Cred că m-ați mai văzut pe mine în pieptănuturile alea când îmi pun ăla așa și iau de aici și câte o șuviță și câte o șuviță. Ei, eu îl pun ca să iasă în halul ăsta când încă mai este un pic ud, dar foarte un pic ud, adică au mai rămas niște porțiuni aici colo. Gen, vă dau un exemplu, se mai simte așa un pic umed părul, dar nu e chiar umed. Și atunci încep să-l pun și atunci e mai ușor de învârtit. Și atenție, dau și cu ceva, o cremă de păr, un balsam leave-in, adică nu-l pun așa direct, pentru că după aia când îl desfășurați și înainte, atenție, îl pieptănați ud. Ud, dar dat cu balsam. Și îl pieptănați cu un pieptăn de la cu perar. După aia frumos puneți chestia asta pe cap, începeți să înfășurați. Fața este că se poate dormi foarte bine. Eu cu Magic Rope, am cumpărat și un Magic Rope de la Oana Zidaru, chiar la început. Bine, eu îl văzusem forma similară și pe ăștia, pe AliExpress. Pentru că chestia asta cu părul de înfășurat pe cordon e de mult, nu de azi de... Așa. Și am zis, ia să-l încerc și pe ăsta greu, să vedem cât e de greu. Asta pare a fi greu, că e și mică, a foresit așa. O, da, mamă, ăsta e greu tare. Ia, o, da, ăsta e greu. Și cu ăla, cu Magic Rope-ul Oanei, care era problema cu ăla? Băi, nu pot să dorm noaptea acolo. E foarte tare, bine, el e foarte mișto făcut ca să poți să-ți așeze părul cu un ondul mai mare, cu un anumit aranjament, dar de dormit cu el, doar dacă dormi așa ca o mumie, știi, pip, fix ca o mumie, știi, altfel nu poți, adică dacă vrei să dormi normal pe o parte, pe alta, eu când mă puneam pe o parte, simțeam efectiv că mă pas aici îngrozitor. Totodată, dacă, na, bănuiesc că nu toate femeile sunt singure și independente, mai dorm cu cineva noaptea, dorm cu iubitul, cu soțul sau chiar cu copilul, cu chestia aia în cap ești neapărat că hidoasă, și, dar poți să-l lovești pentru că îți rămân bețele alea, știi? El e așa și așa, nu știu, e creepy oricum. Pe ăla l-am folosit doar dacă stăteam prin casă. Deci dacă îl folosiți în timpul zilei, este suficient. Deci trebuie să stați cam minim o oră jumate și dacă stai o oră jumate, e bine să vă și ajutați un pic cu fion să-l încălziți. Adică după ce ați montat părul pe banda aia, să veniți așa cu fion odată. Băi, eu am încercat să și dorm cu el, cu chiu, cu vai, cu suport din pernuțe pe lângă și așa, se poate, adică nu e ca și cum, gen dacă tu știi că mâine ai un eveniment și vrei să arăți într-un fel, să nu fim nici, cum se cheamă, vai, nu se poate, se poate până la urmă. Și apropo de asta, am văzut și legat de Oana, niște comentarii răutăcioase, da, așa se întâmplă în România când faci ceva, toată lumea a spus că ziceți că nu e invenția ei și că iar a dat un SMS, nu știu, acum am 3 telefoane, da, mi-am luat și un telefon nou, așa, ziceți una, hai că pentru, uite, chestiile astea merg. Am văzut multe chestii răutăcioase, de genul, păi de ce ne zici că l-ai inventat tu, că nu... Băi, aici Oana, cred că a forțat un pic nota când a zis că este invenția ei. Nu este invenția ei, pentru că este invenția ei să-l facă cum l-a făcut ea, gen. L-am luat pe ăsta mai dur, deci roșu e mai ușor. Așa, trebuie să vedem.
A, bine, oricum cu de-astea știu să am mai lucrat, nu e prima, nu e ca și prima dată când aș fi lucrat cu... Ia. Mă dau doar un pic mai spate, ca să vedeți șmecheria. Oh, dar trebuie să mă duc foarte tare. Nu știu dacă mai auziți. Și aici îl îmbrucișez și face așa. Nu știu ce se mai vede. Da. Deci asta a fost, din punctul meu de vedere, greșeala Oanei, că a spus, băi, eu l-am inventat. Băi, nu l-ai inventat tu. Știu tu, ea îl face într-o formă mai frumoasă, mai... le face, a început să le facă ea cu mâna ei la mașina de pusut, which is great. Dar nu e, principiul nu e deloc inventat de ea, pentru că exista și înainte și există de foarte multă vreme, dacă intri pe AliExpress și pe tot felul de magazinuțe de astea care vând tot felul aceste chestii de undura păr. E, și mai ales după ce a fost și la... Cred că a fost la ceva emisiune în care a prezentat proiectul. Ei au și sărit, că bineînțeles că sunt alea care nu știu să aprecieze, că bă, uite, e totuși un om care a fost să facă ceva, lasă-l în pace. Da, la noi așa se întâmplă, orice vrei să faci, copiezi. Când eu am făcut, uite, și eu când am făcut primul daily vlog, mi s-a spus că o copiez pe nu știu cine, care face daily vloguri în România. Și că nu mai, și am, chiar am întrebat. Dar există undeva, scrie că România trebuie să facă daily vlog numai persoana X, restul ce avem, ne crește păr pe limbă. A, nu, nu, dar numai ea le face mișto, că nu știu ce și așa. Și am zis, păi, daily vlog-ul te reprezintă pe tine, fiecare face cum poate, știi? Nu e ca și cum există o rețetă, iar daily vlog-ul n-a fost inventat de nimeni în mod... Adică, bineînțeles că undeva la începuturi a existat probabil în state, îmi imaginez, că a fost cineva care a zis, băi, let's put a daily vlog, știi? Dar daily vlog-ul s-a inspirat foarte mult de tot ceea ce înseamnă aceste show-uri de televiziune care îți urmăresc viața și așa. Vă previn că va fi un daily vlog lung, un daily vlog de duminică, pentru că n-am mai apucat să mai fac de mult. Nu plec pe nicăieri. Sau dacă plec, nu o să iau camera după mine. Ce o să filmez? O să filmez mai mult de acasă. In my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. Începem să ne machim și să stăm de vorbă, da? Hai să încercăm un pic să ne detașăm de tot ce se întâmplă acum, știi cum e. Hai să prindem televizorul care distrage maluma, da? Să încercăm un pic să mă detașez și cu ocazia asta să vă propun și vouă așa un fel de exercițiu de detașare de ceea ce se întâmplă în toată această perioadă. La noi încă nu e nicio bombă, cerul este senin, îi avem noi pe proștii noștri bombă în țară, deci nu cred că mai trebuie alții. Și hai să încep să mă machiez.
Pe de altă parte, chiar dacă este situația asta așa cum e acum, noi trebuie să ne bucurăm de ceea ce avem și să valorificăm. Să înțelegem că avem norocul de a fi una dintre acele țări care nu suntem într-un context atât de problematic. Ucraina a fost întotdeauna, a avut multe probleme, formarea ei, blablabla. Așa. Să zicem mersi că noi suntem într-o zonă cât mai departe de conflict, așa, adică cât mai departe de conflict, câteva sute de kilometri de conflict. Mă refer, noi nu prea avem ce să le dăm altora motive să vină peste noi, știi? Că comparativ cu alte conflicte care există la nivel mondial, să zicem că noi suntem într-o zonă mai sigură și vorbeam asta la un moment dat cu colegi de-ai mei când lucram pe vremea, când lucram în corporații și care îmi spuneau, băi, în România noi ne simțim mai safe, îmi spunea chiar un coleg francez, îmi spunea, zice, eu în București, seara, mă simt de 10 ori mai sigur decât mă simțeam în Paris seara și mi se părea așa o chestie, pe cum zic, păi la noi, uite, îți fură din buzunare, da, băi, zice, la voi îți fură din buzunare, îți fură telefonul, e, zice, în Paris, știți că în ultimii ani au tot fost atentate și așa, îți trage clonțul în cap sau îți bagă cuțitul în tine dacă te întâlnești cu un de-asta extremist din tot felul de așa, zice, nu se mai uită la tine că ți-a telefonul și așa. Bun. Hai să ne întoarcem la lucruri frumoase, să încercăm să, adică să gândim pozitiv ca să atragem lucruri pozitive. Ăsta este un fond de ten pe care l-am primit recent de la Dr. Rena Eris, din partea celor de la Douglas. A fost o campanie printr-o agenție care acum am văzut că au lansat și un fel de aplicație care se numește Amplifame. Hai să-l agităm puțin. Ai, nu spune. Deci știți ce mi-arată? Că nu mai am baterie. Noroc că mai am a doi acumulatori la încărcat. Hai ca să vedem cât se ține asta. Poate reușesc să-mi totuși să-mi termin de aplicat măcar fondul de ten ca să nu plec acum să-mi schimbă. Am schimbat acumulatorul și până atunci am aplicat și fondul de ten și pudra asta am aplicat doar puțin, că am zis să mai las un pic să o vedeți cum e. Băi, vreau să vă spun că pudra asta m-a impresionat foarte tare. În primul rând, de la miros, recunosc că de la miros, dar ca textură, este genul de pudră ușor cremoasă, când, nu știu, e foarte, foarte plăcută. Bine, Dr. Rena Eris, un brand pe care găsiți în exclusivitate în România, din ce știu, doar la Douglas. Ar putea să mai apară și prin alte părți. Da? Deci astea sunt două dintre produsele de make-up pe care le-am primit. Urban Glow, Luminous Foundation, SPF, SPF 30 și pudra care se cheamă Matte Blur, culmea, deci ar trebui translucent, ar trebui să fie matifiantă, mie nu mi s-a părut atât de puternic matifiantă și se așează foarte frumos, am purtat-o, când am mai uit și pe la calculator între timp, da, de altă dată am scris unei prietene pe WhatsApp, dacă eu țin WhatsApp-ul deschis pe calculator, să vedem, poate ieșim astăzi, poate prindem puțin așa vremea asta frumoasă. Da, deci astea au fost produsele de la Dr. Rena Eris și asta vă spuneam că le-am primit din partea unei agenții care face campania pentru, probabil că o face pentru, asta cum se cheamă, pentru Douglas. Și aici am o paletă de la Guerlain și o să-mi aranjez un pic ochii în timp ce o să vă vorbesc. Și vreau să, apropo de chestia asta cu primitul și așa, nu știu ce oameni se uită la mine din zona asta de influencing, adică bine, în afară de ce pe care cunosc și urmăresc și eu, vreau să vă spun că chestia asta cu a primi produse ca influencer, că vă că nu se mai termină, e în continuare o chestie foarte, așa, un pic crazy, ca să spun. E normal să primești produse ca influencer, însă e anormal încă să nu știi cum să relaționezi cu un brand și cum să ceri. Nu este o rușine să ceri ceva pentru că, atenție, se cheamă, că asta este problema
la multe influencerițe de astăzi, eu pun frumos mâna pe Instagram și fac un copy-paste la toți. Vreau și eu niște produse, vreau barter, vreau nu știu ce. Măi, fetelor, nu mai faceți așa, că faceți de râs. Bine că râdeți de alea de la videochat. Treaba se face așa. Tu, în momentul în care vrei niște produse, înseamnă că tu vrei să faci o colaborare cu firma respectivă, vrei să faci un schimb, adică tu îmi dai produsele alea pentru că îmi plac și mă reprezintă și nu știu ce, și în schimb o să fac niște materiale. Deci nu mai terminați cu acea atitudine de vreau și eu niște produse, vai, aveți niște produse minunate, aș vrea și eu să încerc. Serios, pe dacă spui deja că sunt minunate, înseamnă că le-ai încercat, măcar nu mai minți, știi că, da. Schimbați-vă un pic felul ăsta de a comunica și gândiți-vă că totuși în partea cealaltă, acolo unde scrie, da, sunt oameni. Mi-aduc ăsta un pic, mai așa, să ne și vedem în timp ce eu merg și sprâncenele, care nu fac bine, unii sunt și PR care, vorba mea, și vorbesc tot așa, adică nu o să îi speriați foarte tare dacă o să aveți limbajul ăsta de lemn. Dar sunt și mulți oameni care e jenant așa să îi abordezi în felul ăsta. Adică o să-și dea seama că ești o persoană care urmărești doar să acumulezi așa iurea produse, fără a avea o relevanță, fără a înțelege de ce vrei produsele alea. Că eu asta am văzut de multe ori, sunt fete care pentru orice primesc, absolut orice primesc, totul este minunat, mirabolant, la toate fac niște materiale uneori care sunt doar artistice și atât, adică ele nu gândesc care este utilitatea acestui produs, care este tipul de client care se uită, care are nevoie poate de chestia asta sau ce mă reprezintă pe mine. Mă reprezintă pe mine musa că dacă am primit un șampon să trebuiască să mă duc să-l prezint din baie, să mă scălâmbă în baie și... Adică toată lumea știe cum trebuie să... că un șampon se folosește în baie și... Asta e curată că vreau să fac un pic de blending aici. Da? Că trebuie să te duci în baie cu șamponul și așa. Sau dacă chiar vrei neapărat să faci eu asta, păi chiar arată, uite, cum mai sunt clipuri făcute de... hairstyliști care explică că se ia șamponul așa, nu știu, așa, dacă te duci doar în baie ca doar tu să ne arăți cum arăți tu dezbrăcată, mai bine fă strict, adică fă chestia aia strict ca să ne arăți că ești tu dezbrăcată și nu e nicio problemă, știi? Adică, da, nu, eu nu condamn, vă spuneam mai înainte de video chat și așa. Și noi, youtuberii și așa, și noi facem un fel de video chat, doar că nu suntem plătiți, știi, că voi ca să intrați aici, adică nu plătiți. Deși, uite, eu am, și numai eu, există această opțiune join, unde puteți plăti un fel de abonament și vă invit să o faceți, numai la mine, la youtuberii care vă plac și simțiți că puteți să-i susțineți din bugetul vostru de distracții, faceți-o, pentru că contează foarte mult și sprijinul de la voi să ne putem dezvolta, să ne luăm aparatură mai bună, să... Uite, vezi, să nu mai gen să așteptăm să facem barter, să primim produse, să putem să ne le cumpărăm și să vă povestim despre ele fără a mai avea această trecere prin brand, știi? Da. Adică despre asta e vorba, ca să nu ne mai dăm toți atât de pricepuți în toate, da. Îmi place foarte mult cum se așează fundul ăsta de ten și pudra, mă uitam acum să văd dacă mai am pe aici vreun tuș. Că n-am niciun chef să mă ridic să iau acum unul de la... Că le-am pe cele de la Guerlain oricum. Ar trebui iar să mă ridic de pe scaun, iar să mă fuții pe aici și cum mi se văd dacă mai am vreun tuș de pe la alt brand. N-am prea, pentru că nu prea mi-a mai plăcut de la nicio marcă ce am avut și n-am mai dat banii aiurea. Am zis că dacă tot nu-mi plac, de ce să... A, uite, am și un rimel, Dr. Lena Eris. Am zis că nu mai dau banii aiurea pe ce nu folosesc. Cred că... ăsta e un creion. Și cred că mai am aici un liner foarte subțire, așa, gen, care o că de la Shiseido.
care pe asta cred că am să-l folosesc un pic ca să... Este atât de subțire, uitați fetelor cât de subțire. E ca un... bețișor, cam... Eu n-am să zic ca o scobitoare, dar nu sunt departe de realitatea materială a unei scobitoare. Este foarte, ăsta e atât de subțire încât și cineva cu niște mâini mai stânge își poate face un super contur pentru că e foarte, foarte subțire. Ia să vedem, nu o să mă dau cu blush, n-am chef să mă dau cu blush azi. Părul îmi stă în continuare așa, crețofil, bine, s-a mai lăsat. Iar ca ruj o să mă dau... Da, mă uitam, totuși speream să mai fie pe aici. Să mă dau cu acest ruj J de la Guerlain, care e în nuanța, nu știu ce nuanță. Trebuie să fie trecut pe aici până după. Dar nu e scris. Numărul 65, parcă scrie aici, vede foarte mic, scrie pe el chiar. A, stai așa, a, să iau o oglindă că altfel o să mă fac... Da. Nu am cum să și vorbesc. Să mă și rujez. A, am uitat. El are o oglinduță aici și de mărire și normală. Și de mărire și normală. Adică care vede așa, să folosesc degetul mic, așa folosesc ca să uniformizez și să adaug și pe ea a comisura buzelor, să zic așa. Și să fac rujul să intre așa ca o cremă, atunci când rujul intră ca o cremă în piele, el rezistă mult mai bine și își face mult mai bine treaba lui de ruj, să spun așa, care, na, e pe la urmă să reziste, indiferent ce ruj ar fi și să nu mai trebuiască să mai veniți cu tot felul de, de artificii, da. Ia să vedem, da. Nu mă dau cu rimel și... În ultima vreme am mai ezit să mă dau tot timpul cu rimel, uitam să-l folosesc pe acesta de la M2 Botte, care îmi place foarte mult și ca rezistență și ca efect și ca ținută și faptul că chiar este cu adevărat hipoalergenic, nu am probleme cu el să mă ageapă, să mă mănânce ochii. Nu mai știu ce am folosit ultima dată, cred că am avut o noutate de la Maybelline ceva. Doamne, deci am stat eu ce am stat. Mă machiasem tot așa duminica, zic hai să mă machiez, că după aia o să mai plecăm de acasă, zic și să fiu machiat. Ce credeți că am rezistat cu rimelul ăla? Na, nicio formă. Eu nu știam cum să ajung mai repede la baie să mă demachiez și asta am și făcut. M-a demachiat și m-a mai machiat odată. Pentru că nu l-am suportat sub nicio formă. Da. Bun. Și asta este the makeup. Hai să răspund la niște întrebări pe care mi le-ați lăsat pe, Instagram. Ieri v-am... Ieri v-am spus să-mi lăsați câteva întrebări ca să mai avem așa subiect de discuție și să intru aici să le vedem imediat. Uite acum că e foarte ciudat, nu știu dacă voi ați observat în ultima vreme pe Reels sau pe TikTok când postez ceva, deși apare că ți-au dat oameni like, nu apar views. Nu știu, foarte ciudat. Sau apar extrem de puține views și ideea este când deja ți-au dat 3-4 oameni likes, nu poți să ai numai 7 views, adică e strange like, you know? Da. Hai să vedem. Da, primesc în continuare tot felul de mesaje cu Ucraina, cu Georgia, cu tot felul de lucruri și
am deschis acum Instagram-ul și sunt tot felul de imagini foarte dramatice. E pe contextul acum, nu ai cum să te distanțezi, dar mental toți trebuie să lucrăm cu chestia asta, că altfel o să fim năpădiți de tristețe și de supărare și practic domnul Putin asta vrea, handicapatul ăsta mental, pentru că el este un handicapat mental, nu are... Mai mult nu-l duce capul, știi? Nu are ce... Dar acum mă uitam să văd dacă am mai apărut întrebări. Da, am aici tot felul de întrebări la care am răspuns așa pe scurt, dar o să răspund acum mai detaliat. Avem așa, în opinia ta ce s-ar întâmpla dacă ar ceda Ucraina? Și am zis eu aici prea multe și o să-mi explic imediat de ce, pentru că cedarea Ucrainei o să însemne o mare dovadă pentru psihopatul ăsta de Putin, că poate să facă mai mult și vorba unora care au zis că e posibil să ne atace și pe noi, nici nu cred că o să mai aibă nevoie să ne atace, că în momentul în care va cuceri Ucraina, practic va fi la granița cu noi. Oricum influența va fi foarte puternică și așa, deci nu vreau să mă gândesc, nu merg până acolo. Dar nu, sper să nu se întâmple asta și sper ca blocul ăsta de apărare NATO să facă ceva. Nu, eu totuși nu cred că Putin este atât de inconștient. Și cred că realizează că dacă ar intra pe zone NATO, nu, n-ar mai fi ok. Dar acum, nici nu știu ce să mai crezi că... Unde e paharul meu cu apă? La nebunia care l-a apucat în ultima vreme. Sperăm că îi trece repede. Mă uitam că și ca viață personală a fost așa foarte... Nu, are o viață personală foarte ciudățică, el așa, nu... Da, și capacul ăsta de la benzi. Da, na, ce să facem? Cum fiecare cum își așterne așa doarme, adică are două fete, dar e divorțat de mult, în fine, nu... Da, tot mai apar știri, mai apar, nu am cum să mă detașez complet de ele și cred că nimeni nu are detașarea asta. Așa, următoarea întrebare. Ce realizare pe care o ai consider memorabilă? Mă, eu nu consider că la nivel personal sau nu știu, am așa niște realizări și cred că fiecare la modul individual, fiecare avem tot felul de realizări. Dar ceva memorabil n-are cum, e memorabil pentru tine, tot așa la nivel personal. Deci, nu știu, uite și poate faptul că azi am reușit să fac un pic de sport, care pentru unii poate să pară ce asta, uite, pentru mine e ceva, că după mă apropii de 45 de ani și mă mențin totuși în starea asta, nu am de ce să fiu modestă, foarte multă lume îmi spune, băi, dar arăți foarte bine pentru vârsta ta, știi, că... Foarte bine, la modul că nu am burtă, că n-am, nu știu, na, cum sunt mulți oameni la vârsta asta, pentru că se întâmplă, sunt niște probleme ale vieții, nu e neapărat că vrem să avem, să ne atârne burta sau carnea pe noi, nu că pe mine totul ar fi super fit și așa, și eu am, pentru că sunt femeie, am născut, am avut perioade și perioade, nu e ca și cum sunt toată numai mușchi, n-am cum, pentru că m-am apucat târziu de treaba asta, dar... Nu știu ce să spun, n-am nimic așa, știi, că când spui ceva memorabil, te gândești că să aibă poate o semnificație și pentru ceilalți. Nu, n-am, îmi pare rău să poate să anuncesc, dar n-am. Mă întreabă cineva ce dorințe ai după această perioadă neagră. O, Doamne, o, câte dorințe am. Foarte multe dorințe, practic pe unele mi le-am mai satisfăcut și acum. Uite, faptul că am fost anul trecut la Paris, pentru mine a fost ceva extraordinar. Faptul că anul trecut am stat 2 săptămâni în Grecia, vacanța a fost ceva... nesperat, știi? Adică sunt foarte multe dorințele se încadrează de obicei la modul ăsta să călătoresc, să văd locuri frumoase, să am vacanțe de care să-mi amintesc cu drag. Asta e ceea ce am la nivel de dorințe. Multe, multe vacanțe, multe plecări, întâlniri cu oameni, îmi doresc să ies,
ca niciodată am simțit și eu nevoia, bă, să mă duc undeva să dansez, frate, n-am mai dansat undeva la o petrecere de nu știu când, dar mi-aș dori o petrecere de aia mișto, nu vreau genul ăla de nuntă sau botez sau petreceri de alea constipate unde toată lumea merge și ne uităm unul la ceilalți, ăla cu ce a venit, ăla, nu. Ceva unde să mă simt relaxată, unde să mă simt bine și asta... Asta a fost greu și înainte de pandemie, acum va fi cu atât mai mult. Trăim vremuri demente, de acord. Zice cineva, nu vreau decât să te rog să transmiți pe canalele tale cât mai multe mesaje de iubire, frumusețe, solidaritate, apropiere. În ultimii ani văd numai ură și dezbinare, parcă nici pandemia nu a reușit să ne apropie. Aș vrea ca toți influencerii să facă asta. Ei, vezi, sunt influencerii și empatia, baba și mitraliera. Mulți mimează empatia, că am văzut acum tot felul. Mergem să donăm, am postat ce ușan pusese, eu am un milion de followers sau nu știu ce are ea și îmi pun spațiu la dispoziție, serios? Acum ți-ai dat seama că ne-a intoxicat de atâtea porcării și mai e momentul? Adică mi se pare că foarte multă lume doar vrea să atragă atenția, nu știu, sunt câteva personaje din peisajul ăsta de mai mari influencer care mi se par foarte falși și mercantil până la cum e jegosul ăsta de buhnice, tați-mă că spun așa, dar mi se pare de o ipocrizie ceva și de un pupincurism de la față de media și față de clienții lui, față de cei care îi plătesc contractele. Mi-aduc aminte când a făcut la un moment dat, a făcut praf la un moment dat YouTuber-ul într-un clip de nu știu cât, care era un clip plătit cu un alt provider de servicii, de taximetrie, sau de drive sharing. Băi, a fost atât de pe față, a fost faptul că brieful a fost gândit ca totul să fie dat contra YouTuber-ului, prezentate numai chestii aberante. Nu spun acum că Uber-ul vai face nu știu ce servicii și așa, mă, dar a fost și în general, dacă vă uitați, buhnici, nu știu, are un conținut care pur și simplu mie mi se pare, băi, parcă nu-i bărbat, pe cuvântul meu, ăsta e genul pe care îl văd, genul de bărbat pe care îl văd, știi, uite, Doamne ferește, într-un context dintr ăsta militar, cum este acum, ăsta ar face orice pentru oricine, dacă i-ar da bani sau... N-are, frate, nicio treabă. Nu se gândește la nimic decât la bani. Este disperat și ahtia după bani. Și am văzut acum recent, nu știu ce, un material de 2 lei, bineînțeles, materiale plătite de agențiile care lucrează cu el, casa lui este în top 10 mondial. Băi, voi, deci oamenii ăștia s-au documentat înainte, v-ați uitat câte clipuri sunt cu top case și nu știu ce la nivel mondial, ca să înțelegeți ce înseamnă top 10 la nivel mondial, ce vorbim, ce casa aia care am înțeles că oricum, nu știu, când m-am uitat toată și chiar m-am amuzat că nu-i mergeau nu știu ce senzor, că și-a făcut nu știu ce casă super, el vrea să fie sustenabil, știi? Totul la el vrea să fie ecologic și nu știu ce și electronic și mai știu ce căcat are acolo. Și nu-i mergeau, nu știu ce senzor. Păi, frate... În fine. Da. Zice cineva, mă întreabă, crezi că este posibil să vină războiul și la noi? Și am zis, nu cred, nu prea văd ce să mai vreau și de la noi. Cu Ucraina sunt probleme vechi, dar vor resimți efectele. Și asta mi-o susțin în continuare. Eu nu cred că noi pentru Rusia... Cel mult am fi ca o altă insulă NATO, nu, ca, am fi ca o insulă NATO câștigată, pentru că Ucraina nu este NATO și poate, da, faza este că în momentul în care Rusia ar veni, să zicem, peste România, ar fi un afront direct către NATO și nu știu, asta, eu cred că Putin, atât de idiot cât e, totuși are o limită, știi, nu știu, și mi se pare că la el este doar o ambiție personală cu această Ucraina. A fost el călcat pe bombeu de cineva, vrea neapărat să pună niște oameni de-ai lui acolo. Cu România nu prea are treabă bine. La noi, oricum la noi ce măscărime aici, la noi oricum ăștia din gen... Nu știu, mă uitam la poziția președintelui nostru. Doamne, să fie atât de impasibil și atât de banal, atât de... Păi, e și tot ca o păpușă de aia care vorbește la
ca robotul, știi, n-are nicio... Omul ăsta nu știu de ce a fost pus președinte, doar că arată bine în poze, atât. Că te arată bine în poze, arată bine în poze, n-ai ce să spui, chiar are față așa de președinte, știi? E înalt, e așa, dar în rest n-are, frate, n-are nicio treabă, adică e... și... Nu cred. Eu zic că nu mi se întâmplă nouă nimic. Și la noi oricum, ai noștri ar cea doar repede. Și văd parlamentul nostru toți. Știi, adică... Nu. Voi vedeți pe cineva să facă cum au făcut ucrainienii la noi? Nu, niciun caz. Nu, ai noștri sunt... Ei între ei nu se înțeleg și nu știu ce vor, dar mi-te să mai vină și o... Asta mi s-a părut o întrebare de, probabil că un copil a spus chestia asta, crezi oare că Putin ar putea arunca nucleara? Băi frate, astea sunt întrebări de, exact, mai de clasa 4-a, de copiii care se întreabă dacă vine cu bomba care face bum bum bum. Și dacă tot discut așa despre întrebările de la voi, hai să iau un pic comentariile, să citesc și comentariile de pe la voi. Le iau așa... Exact cum îmi vin, care îmi vin primele. Zice aici cineva, când o mai arăți pe Cristina în clipuri? În primul rând că o cheamă Cristiana, nu Cristina, 2. Învățați fetelor să vă exprimați, adică cum să o arăți pe Cristina, pe Cristiana în clipuri. De ce e obiect să vin să arăt, uite-o pe Cristiana sau nu știu ce. Cristiana de acum e mare, e la liceu, are alte preocupări, poate o să ne mai vedem vreodată în drum. Așa să și filmăm ceva împreună, dar nu e de ca și cum vai vă arăt. Uitați-o pe Cristiana. Really, adică mi se pare jenantă exprimarea. O altă problemă a multor persoane pe care le văd azi în spațiu social media, nu știu să vorbească. Fetelor, nu știți să vorbiți, îmi pare rău să vă spun. După asta, pentru că am avut niște reacții de la persoanele care sunt mai bisericoase pe... Și în fine, fiecare are alegerile lui foarte bine, vrei, ești legată de gata de biserică și așa, dar încercăm să înțelegem că și eu cum înțeleg că sunt alții care, pentru care biserica e totul, așa și cei care sunt doar cu biserica, nu încerca să mă forțeze, atât timp cât eu nu mai au de tine, dacă ok, tu vrei să te duci toată ziua la biserică, să dai bani acolo, să faci tot aparatul ăla de ritual, ok, este alegerea ta, te face să te simți bine. Atunci nu spune despre mine că dacă eu fac un sport sau nu știu ce, e scălâmbăială, e... în fine. Și îmi spunea aici cineva în comentarii că zice că cu cupoanele extremiste religioase care amenință cu pedeapsa divină pe oricine care exprimă o părere diferită de a lor, sunt cele mai ipocrite și periculoase. Am avut ghinionul să interacționez în diferite situații cu astfel de femei și le-am cunoscut adevăratul caracter. La locul de muncă era una, toată, numai cu cernicie și post, care mă sabota până a ajuns în punctul în care mi-a sustras o sumă de bani dintr-o primă și când am confruntat-o, tot ea se dădea victimă. Alta, o vecină de bloc, mama a două fierte... A două fete, mă scuzați. Este fiartă de invidie pe orice femeie tânără care își pune în valoare feminitatea și spune că fetele ei n-au noroc în dragoste din cauza celor cochete. E, uite că aici am și eu să-ți spun ceva pe tema asta cu ideea cu cochețenia și cu faptul că multe persoane consideră că uite mă, aia pentru că arată într-un anumit fel și e mai cochetă și nu știu ce, de-aia a avut noroc. M-am confruntat și eu cu, cum se cheamă, cu părerile astea emise și de persoane apropiate, deși eu nu mă consider vreo frumusețe, adică nu sunt genul de femeie trofeu din punctul meu de vedere, adică nu sunt gen vreo piesă pe care masculii să își dorească să o cucerească și să o aibă acolo pe panoplie. Uite bă, am avut-o și pe asta sau uite e nevastă mea și uite-o cum arată sau nu știu ce, nu intru la categoria asta. Cu toate astea, raportându-mă poate la alte persoane mai puțin, cu mai puțin noroc pe parte de și de aspect fizic și de comportament, pentru că totul vine din chestia asta,
am primit și eu replici de-a lungul vieții. Bine, când nu eram măritată și așa, a, nu te măriți pentru că ești prea superficială, prea nu știu ce, și așa am primit o grămadă, inclusiv de la persoane foarte tinere la care nu mă așteptam. Așa, însă după aia când m-am căsătorit sau când, da, când în sfârșit mi-am găsit partener, a, da, păi normal că l-ai amețit la nu știu ce poftim, cu ce l-am amețit sau ce anume, nu știu, adică, sau mi-a mai spus o colegă de serviciu, tu ai avut noroc să zici mersi. Zic, da, stăteam așa eu la mine în casă și la un moment dat stăteam așa cu mâna și am zis, Doamne, pară mălăiață în gura lui Nătăfleață, știi? Și a picat. Și eu sunt chiar una fraieră de pe stradă, adică nu s-ar fi tăiat nimeni după mine, știi? Mi s-a părut... Bine, persoana respectivă încerca să-mi inducă, vezi, Doamne, că eu nu aș mai merita, știi? Adică, gata, am ajuns la 30 de ani și nu s-a stabilit nimeni pe lângă mine și știa că am avut o perioadă când, da, recunosc că am fost mai libertină și am ieșit cu mai mulți tipi. Considera că chestia asta, clar, mi-a tăiat din rating, adică nimeni nu mai trebuie să apropie de mine, știi? Mi s-a părut penibil abordarea, mai ales că vă spun, era vorba de o colegă care era mai tânără decât mine, mai deschisă la cap, să spun așa, ceea ce nu s-a adeverit. Mă întreabă aici cineva dacă opium de damă cel clasic îl vedeți purtat pe un bărbat. Măi da, pentru că el are multă tămâie, are notele acele așa mai tămâioase, mai orient, duc spre ideea de... arome grele, arome afumate, așa, și atunci merg. Eu opium clasic, eu îl văd purtat de un bărbat. Nu mi se pare, da, black opium, nu, niciun caz. Black opium e prea bombonicios, așa, prea... Ăla nu. Bun, hai să vedem ce mai avem de aici. Din comentarii. Da, e aici cineva care m-a luat foarte tare, că este stupidă comparația cu anticoncepționale sau cu orice altceva, pe alea le-ai dat obrei, există alternative și nimeni nu-ți condiționează drepturile și libertățile în funcție de ele și de aici a decurs discuția. Știu la ce se referă persoana asta, că nu poți să compari anticoncepționalele și ideea de a lua anticoncepționale cu ideea de a... în fine... Mi-e și frică să mai pronunț cuvântul vaccin, că acum toată lumea este foarte sensibilă la chestia asta. Fine, cu acele reglementări care au fost, că de acum se cam ies și astea cu certificatul verde și cu vaccinarea și cu așa mai departe. Nu asta am spus. Am spus doar că efectele și anticoncepționale și orice fel de vaccin pe care îl facem au tot felul de efecte secundare și asta cu alegerea. Anticoncepționale pentru unele femei sunt foarte necesare într-un anumite tratamente și anticoncepționale pentru unele femei sunt imposibil de luat chiar dacă ele și le-ar dori. Vaccinul, tot ce înseamnă vaccin, este până la urmă într-adevăr o opțiune, este și asta cu factori de risc. Chiar dacă îți faci toate probele înainte și mergi la medici, așa este posibil să ai și reacții adverse, nu scrie nicăieri că o să ai sau să nu ai, plus că cred că sunt foarte multe lucruri care au efect asupra noastră din tot ceea ce băgăm în noi și nu realizăm. Se făcuse la un moment dat un studiu despre cât de periculos este banalul Nurofen, pe care unele persoane îl iau ca bomboane, adică am în poșetă Nurofen sau nu știu ce, te doare capul, iau Nurofen, știi, adică, da. Ideea este că am văzut persoana aceasta era foarte de asta antivaccinistă și așa și acum într-adevăr au apărut aceste. Eu nu sunt nici pro-vaccin, nici antivaccin, nu știu ce. Eu sunt pe ideea, fac tot ce pot eu să îmi fie bine. Iar acum am văzut pe pielea mea că faptul că am avut vaccin, am trecut prin COVID mult mai ușor față de mulți alți oameni. Adică am avut oameni în jurul meu, în anturajul meu, care au făcut COVID și care încă la câteva luni încă se resimt și încă au probleme și încă merg să-și facă tot felul de analize și mai departe. Eu, ciu-ciu. Da, am rămas cu o stare de oboseală cu de-astea, dar n-am probleme, n-am ajuns să tușesc, cu fine multe chestii. Se poate întâmpla că
microbul încă este activ acum în lume, adică încă nu a fost eradicat. Sau mai întâlnesc cu el, dar nu știu, mie ideea că am făcut acel vaccin, mie mi-a dat o stare de siguranță și m-am simțit mult, mult mai ok și lucrul ăsta mi-a fost, asta a fost la mine, acum nu zic, cunosc și oameni care nu l-au făcut în motive foarte clare, cu probleme de sănătate foarte evidente, care nu permiteau acel vaccin, dar nu permiteau numai acel vaccin, permiteau multe alte lucruri. Da, și chestia asta, să ne opunem, mi-a spus persoana respectivă că sunt sclavă, în fine, foarte multe... Da, în fine, e o persoană care a vrut neapărat să facă toată această... cum se cheamă... expunere și data de ură, de, în fine, nu neapărat de ură, de extremism de asta, să susțină părerea ei cu orice preț, nu contează, foarte bine am lăsat-o, a ajuns la nu știu câta replică și am lăsat-o pe nici nu mai răspund pentru că nu am, cum se cheamă, nu mai ai ce să discuți cu un asemenea om. Dacă ea se simte fericită așa, da. Ia să vedem ce mai spune pe aici. M-a felicitat cineva pentru conținutul și calitatea canalului. Mulțumesc! Cam asta a fost așa vlogul acesta. Nu vreau să mă duc prea mult. O să ies azi un pic din casă, dar nu mai am chef să iau camera după mine. Chiar vreau să mă detașez și să mă bucur de ceea ce am. Și cred că ăsta este... cel mai bun lucru pe care îl putem face toți, să ne bucurăm de tot ce avem, să ne mulțumim pentru fiecare zi pe care putem să o trăim, să ne trezim patul nostru, să mâncăm din mâncarea noastră, să stăm în casa noastră, indiferent că e modestă, că e asta, nu trebuie să fugim, că suntem sănătoși, că putem să ne îmbrăcăm singuri, că putem să mergem singuri. Astea sunt lucruri foarte valoroase pe care... le-am aflat din multe lecții de viață foarte grele pe care le-am văzut în jurul meu și mi-am dat seama că, sau pe care le-am trăit eu însă, pentru că am avut ghinionul să trec și prin perioade nu foarte fericite din viață și așa am învățat să apreciez, poate, nu știu, deși e o lecție urâtă, știi? Să luăm toată partea bună a lucrurilor pe care o avem lângă noi. Uite și oamenii ăștia săraci care au fugit acum, ucrainienii ăștia, pe urmă și ei. Fiecare și-a identificat niște locuri unde să se ducă, și-au luat animalele după ei, mă uitam că se mai jucau cu copiii, adică, păi, trebuie să cauți ceva, știi, atât timp cât încă respiri, cât încă viața ta este acolo și există și cea mai mică speranță că va fi bine, nu trebuie să te blochezi, știi, nici în chestia asta, să transformi totul într-o dramă. Și nu știu cum să zic, faza asta cu moderația în felul în care ne exprimăm în social media, cred că va trebui să fie tot timpul activă. Eu am fost întotdeauna pentru a nu mima atâta mirabolant, mai ales că nu e cazul. Nu. Suntem într-o epocă în care vreau să cred că am depășit acele momente, că nu facem decât să facem paradă de lucruri și ăsta să fie singurul scop pentru care vrem să fim aici pe YouTube sau pe Instagram, pentru că mulți oameni și-au făcut YouTube și Instagram și practic pe canalele astea de social media nu fac decât o paradă a ceea ce nu poate să facă ei în mod normal, că știi, așa în mod normal nu poți să te duci tu la vecinii tăi să-ți spui, ia uite câte poșete am, ia uite câte perechi de pantofi, ia uite câte vacanțe îmi permit eu și așa mai departe, ia uite câte mi-am cumpărat, uite ce casă mi-am luat, uite ce televizor și așa, și atunci pe social media pui asta, pentru că știi că vor fi acolo niște oameni care vor să se uite. Da? Asta, să avem răbdare, să ne rugăm fiecare în felul lui, să ne căutăm lucrurile care contează cu adevărat și na, cam atât.